E vorba că nu poate să-și întemeieze o familie, man. Nu poate să aibă o nevastă lângă el, man. Nu poate să stea o ființă, o creatură, nu poate să stea lângă el, man. Despre asta e vorba, bro. Dar dacă nu mă înșel, să știi că e logodit. Bro, karma cu Locket și Tank nu e logodit, bro. E logodit! E logodit! Who the f... Who the fuck? Who the fuck? Logodit. Wow. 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 Wow.